Salut, fani ai științei! Astăzi ne aventurăm în lumea fascinantă a transesterificării, o reacție chimică ce are mult de a face cu combustibilul care alimentează mașinile și camioanele noastre. Transesterificarea e ca un dans, în care moleculele își schimbă partenerii, ducând la rezultate uimitoare. Simplu spus, transesterificarea e ca o horă chimică. Imaginați-vă două cupluri pe ringul de dans, o moleculă de ester de mână cu o moleculă de alcool și o altă pereche ester-alcool făcând același lucru. Deodată, muzica se schimbă și își schimbă partenerii. Acum avem două cupluri noi, cu proprietăți și utilizări diferite. Ecuația generală pentru această horă moleculară arată așa: ester 1 plus alcool 1 devine ester 2 plus alcool 2. Reacția e reversibilă, adică poate merge în ambele sensuri în funcție de condiții. Dar ce face transesterificarea atât de importantă? Un cuvânt: biodiesel. Prin această schimbare chimică ingenioasă, putem transforma uleiurile vegetale și grăsimile animale într-un combustibil mai curat, mai bun pentru planeta noastră. Așa că prindeți-vă centurile, entuziaști ai științei, în timp ce explorăm detaliile transesterificării și rolul ei în crearea unui viitor mai verde. Acum că știm pașii de bază ai tangoului transesterificării, haideți să-i cunoaștem pe dansatori: trigliceridele, alcoolii și catalizatorii. Mai întâi trigliceridele, vedetele spectacolului. Aceste molecule masive sunt componentele principale ale grăsimilor și uleiurilor, fie că provin din plante precum soia, fie din animale precum vacile. Gândiți-vă la o trigliceridă ca la un leagăn cu 3 locuri. Cadrul leagănului reprezintă coloana vertebrală de glicerol, iar fiecare loc este ocupat de un lanț de acid gras. Aceste lanțuri pot fi lungi sau scurte, saturate sau nesaturate, dând fiecărei grăsimi sau ulei proprietăți unice. Apoi, avem alcoolii, partenerii de dans entuziaști. Aceste molecule sunt mai mici și mai simple decât trigliceridele, cu o singură grupă hidroxil gata de socializare. Cel mai comun alcool folosit în producția de biodiesel este metanolul, un alcool simplu și ușor disponibil, derivat din gaze naturale. Dar ce pornește cu adevărat această petrecere chimică sunt catalizatorii. Aceste molecule ajutătoare acționează ca niște însoțitori, accelerând reacția fără a fi consumate în proces. Putem folosi atât catalizatori acizi, cât și bazici pentru transesterificare, fiecare cu propriile avantaje și dezavantaje. Acizii, cum ar fi acidul sulfuric, sunt puternici, dar corozivi, în timp ce bazele, cum ar fi hidroxidul de potasiu, sunt mai blânde, dar necesită temperaturi mai ridicate. Și apoi sunt enzimele, catalizatorii proprii ai naturii, care sunt super eficiente, dar pot fi pretențioase în ceea ce privește condițiile de lucru. Asta e tot. Trigliceride, alcool și catalizatori, toți gata să intre pe ringul de dans și să execute tangoul transesterificării. Acum că i-am cunoscut pe dansatori, haideți să împărțim tangoul transesterificării în 2 pași principali: atacul nucleofil și formarea produsului. Pasul 1 este despre alcool, care își arată mișcările. Vă amintiți de acea grupă hidroxil de pe molecula de alcool? Aceea e arma sa secretă. Acționează ca un mic magnet, atras de grupa carbonil din lanțurile de acizi grași ale trigliceridei. Cu puțin ajutor din partea catalizatorului, alcoolul lansează un atac nucleofil, rupând legătura dintre coloana vertebrală de glicerol și unul dintre lanțurile de acizi grași. Asta ne duce la pasul 2, formarea produsului. Pe măsură ce alcoolul cucerește cu succes un lanț de acid gras, se formează o nouă legătură esterică între ele, creând o moleculă nou-nouță, un ester metilic de acid gras, dacă folosim metanol. Între timp, molecula de glicerol, acum liberă de partenerul său acid gras, preia un atom de hidrogen și devine glicerină. Acest proces în 2 pași se repetă de încă 2 ori, lanțurile de acizi grași rămase fiind și ele înlocuite cu molecule de alcool. În cele din urmă, toate cele 3 lanțuri de acizi grași dansează cu noi lor parteneri de alcool, lăsându-ne cu 3 molecule FAME și o moleculă de glicerină. E important să ne amintim că întregul proces este un act de echilibru. Reacția este reversibilă, adică produsii pot reacționa pentru a forma din nou reactanții. Obținerea unui randament ridicat de biodiesel necesită un control atent al temperaturii, presiunii și raportului dintre reactanți. Tangoul transesterificării nu are ca rezultat doar un dans chimic distractiv.
produce și două produse valoroase, biodiesel și glicerină. Mai întâi să vorbim despre biodiesel. Vă amintiți de acele molecule FAME formate în timpul transesterificării? Acelea sunt elementele constitutive ale biodieselului, o alternativă mai curată la motorina din petrol. Biodieselul poate fi folosit în majoritatea motoarelor diesel, fără modificări majore, și produce mult mai puține emisii dăunătoare. Este biodegradabil, regenerabil și reduce dependența noastră de combustibilii fosili. Un câștig pe toate planurile. Dar stați! Mai e ceva. Celălalt produs al transesterificării, glicerina, nu e nici ea de lepădat. Acest lichid siropos este un ingredient versatil care se găsește în nenumărate produse pe care le folosim zilnic. De la săpunuri și loțiuni, la produse farmaceutice și aditivi alimentari, glicerina este un adevărat multitaskinger. Este folosită chiar și în pasta de dinți pentru a-i da acea textură netedă. Deci, transesterificarea nu numai că ne ajută să creăm un combustibil mai verde, dar ne oferă și un produs secundar valoros cu o gamă largă de aplicații. După cum am văzut, transesterificarea este mai mult decât o reacție chimică. Este un jucător cheie în crearea unui viitor mai sustenabil. Prin transformarea grăsimilor și uleiurilor în biodiesel, acest proces oferă o alternativă regenerabilă și mai curată la combustibilii fosili, reducând impactul nostru asupra mediului și dependența de resursele finite. Dar beneficiile nu se opresc aici. Producerea locală de biodiesel poate stimula economiile rurale prin crearea de locuri de muncă și reducerea dependenței de petrolul importat. De asemenea, oferă fermierilor o nouă piață pentru culturile lor, sprijinind în continuare agricultura durabilă. Bineînțeles, ca orice tehnologie, producția de biodiesel are provocările sale. Optimizarea procesului de transesterificare, pentru un randament și o puritate maxime, necesită un control atent al diferiților factori. În plus, utilizarea culturilor alimentare pentru producția de biodiesel ridică probleme etice cu privire la securitatea alimentară și utilizarea terenurilor. Cu toate acestea, cercetarea și dezvoltarea continuă abordează aceste provocări explorând utilizarea materiilor prime necomestibile, cum ar fi algele și uleiul de gătit uzat, pentru producția de biodiesel. Pe măsură ce continuăm să rafinăm și să îmbunătățim această tehnologie, transesterificarea promite enorm pentru crearea unui viitor mai curat, mai verde și mai durabil pentru generațiile viitoare.